dumneavoastră, vă invităm mai departe să jucăm alături de atelierul de joc popular. Începând cu anul 2020, la nivelul județului Selaj, a fost dat startul unor ateliere de jocuri și obiceiuri populare destinate tuturor categoriilor de persoane, fără limite de vârstă, cu scopul de a aduce în atenția acestora jocurile, obiceiurile populare reprezentative județului Selaj și nu numai. Acest fapt a dus și la înființarea asociației Atelierul de Joc Popular. Ansamblul este format exclusiv din cursanții acestor ateliere. Începând cu anul 2022, Asociația Atelierul de Joc Popular a devenit partener al Centrului de Cultură și Artă al județului Selaj. De la înființare și până în prezent, ansamblul a participat la nenumărate festivaluri în județul Selaj, în țară, dar și în străinătate. Este pregătit de către Gabriel Marius Boticaș și Denisa Puie, iar astăzi vă vor prezenta un colaj de jocuri populare din Selaj și nu numai. Doamnelor și domnilor, se definesc prin joc, prin dorința de a învăța, de a cunoaște și a trăi bucuria jocului popular românesc, Atelierul de Joc Popular!
atelierul de joc popular. Vă mulțumim pentru că ne-ați arătat încă o dată faptul că, într-adevăr, dansurile populare sunt sărbătoarea vieții, exprimă bucuria, pofta de viață, nu-i așa, agerimea și veselia, poate și caracterul poporului român. Le mulțumim, îi felicităm și, în continuare, în aplauzele dumneavoastră, invităm în scenă, de asemenea, instrumentiști din cadrul Asociației Culturale CREALT. Veți putea urmări o suită de cântece populare maghiare din Stălaj. Așadar, să primim cu aplauze acești tineri talentați și le oferim de asemenea aplauze și domnului instructor Arnold Maior. Asociației Culturale CREALT, instructor Arnold Maior. Încă o dată aplauze și felicitări tuturor pentru acest moment frumos. Tot în aplauzele dumneavoastră, invităm în scenă secția maghiară a Școlii Populare de Arte, care astăzi i-au pregătit pentru dumneavoastră un dans de pe Valea Barcăului, Crasna. Coreografia Moti Ștefan. Haideți să primim cu aplauze, sunt anul întâi și au nevoie de încurajările noastre.
Secția maghiară a Școlii Populare de Arte și Meserii, tineri frumoși și talentați care iubesc folclorul. E o bucurie și pentru noi să vedem că atâția tineri se apropie așa cu dragoste pentru tot ce înseamnă folclorul și tradiție. Și iată că, prin cântecele și dansurile pe care le aduc astăzi în fața noastră, ne unesc și ne fac seara mai frumoasă, cu siguranță. Doamnelor și domnilor, în continuare, cu bucurie, invit în scenă Orchestra Școlii Populare de Arte și Meserii, care a luat ființă anul trecut, în anul 2022, sub îndrumarea profesorilor Ionuț Alberg, clasa vioară, Vasile Ilieș, clasa orgă, acordeon, Ciprian Bolojan, saxofon și clasa de canto popular a domnului profesor Claudiu Costinaș. Dirijor Ionuț Albert. Orchestra Școlii Populare de Arte și Meserie este formată din elevii Octavian Mondic, avioară, Gabriel Ilia, vioară, Sebastian Solomonian, vioară, Bacai Kevin, vioară, Paul Șerban, vioară, Mihai Birca, orgă, Tudor Biriș, orgă, Raul Coțe, acordeon, Daniel Adorjan, acordeon, Antoniu Coste, saxofon, Cristian Maringaș, saxofon. Astăzi au pregătit pentru dumneavoastră o suită instrumentală de pe Valea Badcăului, solistele vocale ale clasei de canto popular a Școlii Populare de Arte și Meserii vă vor încânta de asemenea, și anume Rebecca Lazar, Natalia Mele, Selena Ghiulai. De asemenea, vom putea urmări un duet între soliști instrumentiști, Cristian Maringaș și Gabriel Ilia, iar clasa de instrumente de suflat a Școlii Populare de Arte și Meserii vor interpreta un colaj de melodii din repertoriul lui Drăgan Muntean. Doamnelor și domnilor, sunt de asemenea copii talentați care astăzi au pregătit momente speciale pentru dumneavoastră. Să primim cu aplauze Orchestra Școlii Populare de Arte și Meserii.
Dacă aș fi fost un nimeni, nu m-ați mai legat de mine. Dați-mi
Toate, că e